Bună fetelor, eu sunt Andra Măgheran, iar astăzi am o deosebită plăcere să vă învăț cât de ușor este să-ți schimbi look-ul așa. Tocmai mi-a ajuns coada de păr comandată ieri de la Felina.ro. Foarte prompți cei de la Felina. Așa cum au primit cei de pe site, la fiecare extensie comandată primește o husă cadou. Iată husa mea. Wow! Este net superioară față de pungile de plastic cu care eu eram obișnuită atunci când comandam extensii de pe alte site-uri. E super tare husa mea. Este foarte practică. Pot să iau cu mine oriunde. La mare, la un eveniment, super tare. De data aceasta mi-am comandat o coadă din gama Platinum, nici cea mai scumpă, nici cea mai ieftină, culoarea arămiu, 70 de centimetri. Wow! O ador! Dragile mele prietene virtuale, am deosebită plăcere să vă arăt cât e de ușor să-ți faci un look de felină. Cu acest tip de extensii putem improviza mai multe coafuri. Eu astăzi am decis să vă arăt cât de simplu este să-ți faci o coadă de vară. Simplu. Sunt atât de catifelate, naturale. Plac. Tot ce avem nevoie este de un fixativ, o perie, un piaptăn de tapat, câteva agrafe și, în ultimul rând, o prinzătoare de păr. Să trecem la treabă. Acum eu îmi voi lua o oglindă ca să-mi fie mai ușor. Și primul pas pe care eu îl voi face este să-mi prind părul. Îl voi da în față. Voi lua piaptănul pentru tapat, să-mi fie mai ușor. O să-l piaptăn bine pentru a prinde toate firele rebele. La sfârșit vă voi arăta și produsul nou pe care îl are cei de la Felina. Așa. Așa mi-arată coada mea. Să vedem cum e. Perfect. După care voi lua coada. După cum observați, avem un fel de clemă, agrafă, așa, pe care o voi prinde în elastic. O voi împinge cât pot de mult. Mă voi folosi de cele două bentițe a cozii și voi face un nod, jur împrejur. Mă voi întoarce lateral pentru a mă vedea mai bine. Asta este primul nod. Iar a doua va fi o fundiță. Voi strânge cât pot de tare pentru a fi sigură că nu se vor desprinde. După care voi lua părul meu, îl voi separa de coadă. Îl voi pieptăna puțin. După care, jur împrejur, îl voi rochi. Așa. Voi lua o agrafă. Și o să fac la nimereală. O a doua agrafă. Așa. Mă voi folosi de încă o agrafă până simt eu că tot părul este prins jur împrejur. Acum mă voi da coada pe spate, o voi fixa puțin. Așa, mă voi folosi de încă o agrafă. Sunt frumoase.
și de fixativ. Așa. Iar la final voi folosi o cremă specială pentru vârfuri rebele. Am comandat-o tot de la cei de la Felina. Și voi da pe vârfuri. Pentru a fixa în profunzime fiecare fir. Miroase super, îmi vine să mănânc. Cu coala de păr de la Felina mă simt ca o adevărată vedetă. Unde mi-e covorul roșu? Cam atât pentru astăzi. Vă pup!